Ia uitați. Ia uitați, un crocodil viu. Doamne! I-a pus ceva la gură ca să nu mă muște. E așa de rece. Oh my god. Haideți să vă arăt și camera mea. Acești oameni își spală hainele și vasele în Nil. You bring me to the Fila? Yes. Big Dam? Big Dam. Big Dam. Finish Obelisk. Finish Obelix. Miser Nubian. Okay, you are Nubian. You are Nubian? Yes, when we say the price, Okay. when we say sing, we do sing. Okay. Nubian people are better. Nubian people super good. Very, very good. What number? 10. 10. Very nice. Nice. I believe yes. Salutare, dragi prieteni, numele meu este Costi Bontea. Tocmai ce am plecat din gara Luxor către Asuan. Biletul de tren m-a costat de la Luxor la Asuan 70 de lire egiptene, undeva la 18 lei, și călătoria durează 3 ore. Tocmai ce am ajuns în Asuan. Aceasta în spatele meu este gara. Văd că este o zonă foarte aglomerată. Trebuie să-mi caut cazare pentru că nu am cazare. Și apoi să văd ce pot vizita aici. Îmi este foame, trebuie să merg să mănânc și ceva. Sunt pe insula Elefantina. Este o insulă fix în mijlocul Nilului. Este ocolită de Nil și pe partea și pe cealaltă. Am zis că o să-mi găsesc aici o cazare. Nu-mi plac deloc condițiile de aici. Cam așa sunt străduțele pe care mergi ca să ajungi la cazare. Se pare că aici, în Asuan, o să plătesc mai mult pentru cazare. Acolo este orașul Asuan, aici este insula Elefantina și o mă întorc înapoi. Uitați cum se spală vasele în Nil. You use the Nile water to clean dishes. Yeah, sure. Okay, if you want to stay in the room, no. Ah, to stay there? No, yeah. No, no, no. You need to stay in studio? No, no, no. Because tomorrow I change, you come room. No, no, thank you. No, it's okay, thank you. Băiatul din spatele meu lucrează la un guest house, Mango Guest House, unde am fost prima dată, am făcut o rezervare, am plătit 43 de lei pentru rezervare și mi-au dat o cameră nașpa, pot să spun, era gen bucătărie, birou și avea un pat acolo într-un colț, unde au zis că pot să stau acolo și nu mi-a plăcut. Așa că am plecat, am mai vizitat vreo 2-3 guest house-uri pe această insulă și nu-mi plac deloc. Nu-mi plac condițiile.
Așa că o să mă duc înapoi în oraș și mi-am făcut o rezervare undeva la un hotel pe care plătesc 130 de lei pe noapte. Este mult pentru bugetul meu, dar și condițiile sunt foarte decente. Bună dimineața, dragi prieteni! Am ajuns în Asuan, sunt cazat la un hotel care se numește Happy și acum am venit să iau micul dejun. Este un mic dejun pentru oameni care țin dietă. Cred că băieții de aici de la hotel m-au simțit că sunt la dietă și mi l-au făcut așa pe gustul meu. Haideți să vă arăt ce priveliște am de la etajul 6 al hotelului, de la ultimul etaj. Micul dejun a fost foarte la subiect, pot să spun. Haideți să vă arăt și camera mea. Este o cameră single, am un pat de o persoană. Camera n-are mai mult de 2 metri jumate pe fiecare latură, este foarte micuță. Dar îmi place că așternuturile sunt curate, miroase bine. Am un mic birou aici, televizorul ăsta mare care nu-l suport și nu-i văd rostul. Frigider. Un dulap mare aici, baia, care la fel este curată. Pe această cameră plătesc 150 de lei pe noapte. Prea mult pentru bugetul meu, pentru că eu aș fi plătit maxim undeva la 100 de lei pe noapte, dar aici în Asuan cazările sunt foarte scumpe și acelea ieftine sunt foarte nașpa. Happy Hotel. Acum ies undeva să găsesc un taxiu. Ia uitați cum vinde pui. Aici am mâncat aseară, clătită. Și așa arată strada pe partea cealaltă. Asuanul arată și așa. Este și un oraș modern în partea aceea acolo. Dacă treci strada este și așa. Trebuie să găsesc un taximetrist să mă ducă pe insula Philae. Cum am ieșit din hotel, deja m-a agățat un așa zis taximetrist. Nu știu dacă aceasta este o mașină de taxi. No, I cannot go in. Am negociat cu el să mă ducă la barajul Nilului, cel mare, la insula Philae, Insel. What is the name of the insel? Philae? Fila. Fila Insel. Fila Insel. Fila Insel, okay. Yes. Fila Temple Insel. You bring me to the Fila? Yes. Big Dam? Big Dam. Big Dam. Finish Obelisk. Finish Obelix. Miser Nubian. Okay, you are Like Nubian. this. You are Yes. Nubian? Yes. When we say the price, Okay. when we say sing, we do sing. Okay. Nubian people are better. Nubian people super good. Okay. You what I from? I am from Romania. Romanian 300 Egyptian pound. Okay. For whole trip. Deci 300 de lire egiptene, 78 de lei. First time we go to the Big Dam. Yes. Now direct to Big Dam. One Okay. minute car be hotel termin. Ah, okay. Am ajuns la barajul din Asuan, se numește High Dam. De fapt sunt două baraje aici în Asuan. Acesta este cel nou, construit între 1960-1970 cu ajutorul sovieticilor, și mai este unul naval, cel vechi, care a fost construit între 1900 și terminat prin 1907. Ia uitați ce priveliște uimitoare am aici. Sunt foarte stresat pentru că cei de la armată nu mă lasă să filmez stânga-dreapta decât în amonte. Acesta este lacul Nasser. Este impresionant pentru că se întinde de aici, de la barajul acesta din Asuan, până în Sudan. Este un lac de acumulare foarte mare, imens. Haideți să vă arăt și naval, cum arată pe partea cealaltă. Am uitat să vă spun că intrarea la baraj costă 100 de lire egiptene. Acum, prietenul meu mă duce la Philae
Insel. Fila Insel, yes. Fila. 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 After Fila, finish Obelisk. Mă duce la insula Fila, unde este un templu acolo mișto. Hai să-l vedem. Am ajuns la locul de unde îți cumperi biletul pentru Fila Temple. Acest templu este situat pe o insulă în lacul de acumulare între barajul al mare și barajul cel mic și vechi. Biletul pentru intrarea în templu costă 180 de lire egiptene, adică 47 de lei. Este inclusă și bărcuța care te duce pe acea insulă unde este situat templu. Mai întâi însavurez și eu șuepsul. Șueps de rodie și apoi o să merg. Wow, ce mișto e asta! Credeam că în prețul biletului, bine, așa auzisem, că în prețul biletului este incursă și barca de pe țărm până la insula, la File. Dar nu este așa. Chiar la intrare, unde este security check-ul, este un tabel acolo pus, unde cursa costă 175 de lire egiptene și dacă ești singur, trebuie să plătești singur. Eu am luat o răpciugă de asta de bărcuță, am dat 200 de lire egiptene cu tip cu tot, cum zic ei, ca să mă ducă pe insulă și mă așteaptă acolo până la 2 ore. Dacă stau mai mult de 2 ore, îmi ia 400 de lire egiptene. Nu prea mă pricep la istorie și nici nu vreau să-mi încarc capul. Acest templu a fost demontat bucată cu bucată și apoi reasamblat aici, pe această insulă, care se numește insula File, deoarece, în urma construcției barajului, acea zonă unde era amplasat a fost inundată și a fost montat aici. Uitați cât de spectaculos este. Haideți să-l vizităm. Acest templu nu m-a impresionat cu absolut nimic. Pentru mine toate au început să semene la fel. Acum o să iau bărcuța, mă duc înapoi pe uscat, mainland, și o să mergem la obeliscul neterminat. Intrarea la obeliscul neterminat costă 80 de lire, adică 20 de lei,
Când intri în acest complex, te bagă undeva în stânga, într-o sală, îți spune un film documentar de ce au fost construite aceste obeliscuri. Acest obelix, dacă era terminat, trebuia dus în Luxor, la templul lui Hatshepsut. Vă dați seama, o singură bucată de piatră are sute de tone. Cum era transportat de aici, tocmai în Luxor? Este impresionant ce puteau oamenii să facă la vremea aceea. Ce construcții au făcut aici în Egipt. Rămâi fără cuvinte. Eu gata, am terminat azi și cu temple și cu baraj. Mă întorc acum la taxiu și o să merg în oraș ca să mănânc ceva, pentru că sunt lihnit de foame. Am cheltuit azi foarte mulți bani pe obiective turistice, pe transport. Mi-am depășit bugetul cu foarte mult. Și acum mi este foarte foame. Hai să vedem cum este mâncarea la KFC în Egipt. Este un mic restaurant KFC aici, chiar pe malul Nilului. Acolo este insula Elefantina. Arată ok. Am 3 bucăți de copan, o bucată de pulpă superioară, cartofi prăjiți, o salată de varză, Pepsi. Merge, la banii ăștia 24 de lei merge. Să am poftă. Mâncarea nu prea m-a dat pe spate. O să merg acum să iau o bărcuță, să trec pe partea cealaltă, pe acea insulă. Acești oameni își spală hainele și vasele în Nil. Cred că nu au apă curentă pe această insuliță. Îmi plac căsuțele lor. Sunt foarte colorate. Pe această insuliță sunt și guest house-uri. Am închiriat eu una ieri, dar nu am fost mulțumit de condițiile pe care le oferă. Cât de frumos sunt căsuțele pictate. Chiar foarte frumos. Am auzit că oamenii de aici au și crocodili vii, pui de crocodili. Omul care deține această casă, are o casă de suveniruri foarte faină, are și crocodili vii. Și mi-a dat și mie unul. Don't worry. Don't worry. Ok. It's so cold. Cold blood. Cold. Cold blood. Ia uitați. Cold blood. Ia uitați, un crocodil viu. Doamne! I-a pus ceva la gură ca să nu mă muște. E așa de rece. Oh my god. Oh my god. Cât de tare un pui de crocodil. Domnul vrea să mă ducă pe acoperiș să-mi arate viul de aici, de la el de sus. Oh my god, câte ăștia are. By all pleasure. Sit here, I connect all. Eu ce colecționează râșniță de cafea, diferite obiecte. Like mummy. Oh my god. Scorpion. It's very aggressive animals. Dancing.
Ia uite așa de aici. Wow! Alb crocodil împăiat. Bă, ești nebun. Nice view. Very nice view. That's the city, Aswan. Aswan. All the Cataract Hotel. There's Aswan Museum. Super tare de aici. Aswan Museum. This one? Is Aswan Museum? This one. Acela acolo sus este hotelul meu, Happy Hotel. Și chiar în această zonă unde stau eu, avem un bazar. Mi se pare că toate bazarurile aici arată la fel. Numai că acesta este mult mai murdar, pentru că nu are o zonă pietonală asfaltată, este foarte mult praf. Vreau să-mi iau ceva de mâncare și nu știu cât de bun o fi. Tocmai ce vorbeam de rău acest bazar și am dat peste acest shop. Ia uitați ce vând băieții aici. Waffle. هيجيب لك الكارت ويخش هيجيب لك الكارت من الشركه فاضيه روح يا احمد هات الكارت ماشي Sunt chiar bune. ماشي اديله الكارت اديله الكارت Doamne, felul cum trăiesc oamenii ăștia te lasă așa. De ce să trăiești în asemenea mizerie și gunoaie? Fuh. Dacă știam dinainte cum arată Aswanul, nu mai veneam aici. Mergeam din Luxor direct în Cairo. Părerea mea, să nu veniți aici. Dacă vreți să vizitați Egiptul, mergeți în Luxor, mergeți în Cairo, unde chiar aveți ce vizita, ce vedea. Aswanul nu m-a impresionat deloc. Cam atât pe ziua de azi. Vă mulțumesc că vă uitați la vlogurile mele. Sper să vă placă și dacă nu vă plac, dați-mi un dislike. Vă mulțumesc și ne vedem în vlogul următor. Let's start.